În viață, uneori, oamenii sunt puși în fața unor situații neprevăzute, iar în acele momente, hotărârile pe care le iau ei le pot modifica radical existența. Ochii din umbră însă văd tot și scot la iveală chiar și cele mai bine păzite secrete. În această emisiune, noi încercăm să ajutăm pe oameni să înțeleagă și să depășească anumite momente de cumpănă care apar. Trăim într-o perioadă în care, din nevoia de a o duce cât mai bine, din obsesia de a câștiga cât mai mult, un angajat este dispus să facă aproape orice. Cert este că această problemă apare din ce în ce mai des în viața de zi cu zi și oamenii au ajuns să înlocuiască familia cu jobul. Oamenii au ajuns să nu mai cunoască care sunt adevăratele valori, adevăratele priorități. În această seară vă invit să facem cunoștință cu drama Cristinei, o soție care caută cu disperare niște răspunsuri. O vorbă din bătrâni spune că sângele apă nu se face. În ziua de astăzi suntem martorii la tot felul de situații ciudate, bizare, care nu ar trebui să se întâmple între frați și surori. Cu părere de rău vă spun asta, dar într-un final, la sfârșitul zilei, familia trebuie să fie pe primul loc, iar frații și surorile trebuie să îngroape săcurea războiului și să se iubească precum niște frați și niște surori. Pentru părinții noștri vom rămâne întotdeauna copii, indiferent de vârstă. Întrebarea care se naște este următoarea: cât timp sunt părinții nevoiți să aibă grijă în continuare de copii? Vă dau un exemplu. Marius are 22 de ani, locuiește singur, părinții lui fiind plecați în străinătate la muncă. El susține că poate să se descurce singur în viața asta. Fratele său însă este de o cu totul altă părere. Care dintre cei doi are dreptate? Haideți să aflăm. De multe ori am auzit vorbindu-se despre tradițiile și superstițiile din comunitățile de romi, însă niciodată nu am avut ocazia să văd cu ochii mei ce se întâmplă cu femeile care încalcă legile nescrise ale staborului, judecătorul romilor. Doamnelor și domnilor, de această dată ochii din umbră vor intra în această lume și vă vor dezvălui secrete capabile să zdruncine o întreagă comunitate. Se spune că dragostea e oarbă. Ei bine, de aceea este important ca, indiferent de vârstă, să încerci să ții cont și de părerea celor care, cu adevărat, țin la tine. Subiectul nostru din această seară, Gabriela, o puternică femeie de afaceri, va afla pe propria ei piele care sunt riscurile la care te expui atunci când te arunci într-o relație cu ochii larg închiși. În tradiția noastră, femeia va împărți cu bărbatul său și binele și răul. În alte tradiții, femeia va împărți bărbatul și la bine și la rău cu alte 2, 3 sau chiar 4 femei. În această seară vom intra într-o familie unde se întâlnesc două culturi cu totul și cu totul diferite. Nunta este un eveniment important în viața unui cuplu, iar cei doi ar trebui să pornească pe acest drum cu dreptul. Emoțiile dinaintea evenimentului, dar și unele bârfe care i-au ajuns la urechi, au determinat opera Luca să-l verifice pe viitorul soț. Lupul își schimbă părul, dar năravul ba. Este și cazul din această seară. O poveste impresionantă care ne demonstrează că oamenii nu se schimbă niciodată, nici măcar de dragul celor care le-au fost alături la bine, dar mai ales la rău. Cea mai mare greutate a bătrâneții este că ajungi pe mâna copiilor și trebuie să asculți de cuvântul lor. În această seară veți urmări o poveste impresionantă despre niște părinți care își testează propriilor copii pentru a vedea cine merită să primească agonisala lor de o viață. O vorbă din bătrân ne spune că norocul e după cum și-l face omul. Subiectul nostru din această seară este un tânăr care și-a schimbat modul de viață peste noapte. Subiectul nostru, Mădălina, este o femeie cu o existență aparent echilibrată. O familie iubitoare, o carieră de succes, o afacere prosperă. Care este esența unui trai lipsit de griji și care sunt compromisurile pe care trebuie să ni le asumăm pentru a răzbi în această viață? Mâna întinsă, care nu spune o poveste, nu primește pomană, o replică notorie, care ascunde însă în spate un adevăr crud despre o lume ascunsă, străină nouă. Subiecții noștri, soț și soție, s-au îndepărtat de familie și încet, încet s-au transformat în alte ființe, capabile de lucruri inimaginabile. Viața ne pune în situații neprevăzute, iar uneori suntem martorii unor evenimente de natură inexplicabilă. Subiectul nostru, Bogdan, este martorul unor întâmplări cel puțin bizare și a ajuns să se teamă pentru siguranța lui. Cine este în spatele acestor înscenări și care este scopul lor? Când realizăm că omul de lângă noi nu este întocmai persoana pe care o știam și că trăim în minciună, ne pierdem încrederea.
Subiectul nostru, Ciprian, trăiește în permanență cu îndoială în suflet și vrea să afle adevărul despre soția lui. Ce se ascunde în spatele unei căsnicii aparent fericite? Familia este cel mai de preț dar al omului, celula societății și scopul tuturor eforturilor noastre. Uneori însă îi neglijăm pe cei din jurul nostru și nu ne mai asumăm obligațiile familiale. Căsătoria a ajuns în societatea modernă o convenție și, de ce nu, o modalitate de a-ți asigura un statut social. Iubirea este însă piatra de temelie a unui viitor în doi. Dar în zilele noastre, oamenii au încă din cele mai vechi timpuri au existat căsătorii care s-au făcut din interes. Uneori pentru a apăra, alteori pentru a păstra un anumit statut. S-a mizat aici pe bani, pe pământuri și pe averi. Chiar dacă sclavia a fost abolită, în zilele noastre, oricât de dur vi s-ar părea, traficul de ființe umane rămâne una dintre cele mai profitabile afaceri. Femei vândute pe bani, familii care își deplâng copiii, într-un cuvânt, multe destine distruse. Fiecare dintre noi este liber să-și aleagă propriul drum în viață, dar de multe ori suntem victimele unor întâmplări tumultoase și prizonierii unor fapte cu totul și cu totul neașteptate. Indiferent de vârstă, copiii vor reprezenta principala grijă a părinților. Fiecare bucurie, fiecare tristețe, fiecare sacrificiu sau dezamăgire îi va determina pe aceștia să le sară în ajutor. Revoluția din 1989 s-a remarcat prin proteste, lupte de stradă și demonstrații. În noaptea de 21 spre 22 decembrie, asupra populației, în București, s-a deschis focul. Atunci, copii, tineri, femei, bărbați, bătrâni, care luptau pentru libertate, au fost loviți în plin. Chiar și după 21 de ani, părinții încă își plâng copiii nevinovați, iar copiii încă jelesc pentru părinții lor care au dispărut dintre noi, poate mult prea devreme. Rănile celor care au fost împușcați în 89 nu s-au vindecat nici până în ziua de astăzi. Acesta este și cazul lui Lincăi Popovici, o femeie care a fost lovită de un glonț în timpul Revoluției, o femeie care în acel moment era însărcinată și care, din această cauză, a pierdut un copil. De mai bine de 20 de ani, ea stă și plânge în fața unui mormânt. Mami, uite, au apărut noile colecții de haine la mall. Te rog, de data asta am nevoie doar de 10 milioane. Știi cât de mult te iubesc, nu? Dar tu ce crezi, că banii cresc pe garduri? Dar nu mă interesează de prietenele tale. Gura! Să nu mai aud nimic. Mi-a zis, tati, câți copii ai tu pe lumea asta? Că nu e așa că mi-e și mie ultimul model de telefon. Te iubesc? Te mai preocupă și pe tine în vreun fel școala aia? Hai, domnule, treci în camera ta, ești pedepsit. Cât timp stai sub acoperișul ăsta, faci cum îți spun eu. Părinți, trăiți cu impresia că puiuțul vă iubește doar dacă îi oferiți ceva la schimb? Voi, tinerilor, simțiți că părinții voștri au rămas prinși undeva într-o altă epocă? Adolescența este perioada în care tinerii au toane, pretenții și multe probleme. Astăzi vom face cunoștință cu Adina, o fată de aproape 18 ani care își dorește din tot sufletul să devină dansatoare profesionistă. Asta în vreme ce tatăl ei visează să o facă un inginer de succes. De aici și conflictul dintre generații. De asemenea, Adina nu suportă să fie contrazisă sau refuzată și este gata oricând să-și înfrunte părinții pentru a obține ceea ce își dorește. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată Mirela, o fată de aproape 18 ani care credea că lumea se învârte în jurul ei. Fiind singură la părinți, s-a hotărât să le dea mari bătăi de cap acestora. Fiind fără ocupație, fata se află într-un război permanent cu cei care i-au dat viață. Cine va pierde și cine va câștiga această luptă, rămâne de văzut. Ce îți poți dori mai mult de la viață când ai aproape 18 ani și ești singurul copil al mamei și al tatălui? Andrei este un băiat răsfățat, care a primit de-a lungul timpului tot ce și-ar fi putut dori el. Drept urmare, s-a transformat într-un adolescent problemă, care cheltuie foarte mulți bani și este din cale afară de obraznic. Cât va mai dura această situație? Rămâne să vedem. 90-60-90 vi se pare cunoscut? În această seară vă prezentăm pe Alina, o tânără excesiv de răsfățată care își dorește cu orice preț să devină fotomodel de succes. Deși părinții ei nu sunt deloc de acord cu meseria aleasă,
Alina este în stare să facă orice compromis pentru a-și atinge țelul. Va învinge oare frumusețea sau principiile părinții? Ce te faci ca părinte când ai o fiică mai nărăvașă decât ambii băieți ai tăi la un loc? E bine, Monica este o tânără de aproape 18 ani care are o fire mai aparte. Deși părinții ei țin cu tot din adinsul să rămână în orașul natal lângă ei, Monica își dorește, visează să se mute la facultate în București. Dacă părinții vor accepta sau nu schimbarea sau dacă lucrurile rămân la fel, aflăm în cele ce urmează. La 18 ani, viața este un lung șir de perspective. În această seară însă vom face cunoștință cu Alexandra, excepția care confirmă această regulă. Deși părinții săi visează ca ea să termine o facultate, să-și facă o carieră, un rost în viață, Alexandra este momentan oaia neagră a familiei, neavând niciun fel de viziune asupra viitorului. Dacă lucrurile vor rămâne așa sau nu, rămâne să aflăm. La 18 ani ai nevoie de cât mai multă libertate și de cât mai puține angajamente. În această seară însă vom face cunoștință cu Roxana, care se grăbește ca fata mare la măritat, la propriu. Cu toate că părinții nici nu vor să audă ca fiica lor să renunțe la școală pentru a se căsători, Roxana nu își ascultă deloc părinții, ci face exclusiv ce are ea chef. Va fi sau nu va fi nuntă în casa familiei Panciu, rămâne să aflăm. Ce îți poți dori mai mult de la viață când ești studentă în București pe banii alor tăi? Doamnelor și domnilor, în această seară facem cunoștință cu Ancuța, o fată de la țară care a prins gustul Bucureștiului. Deși părinții visează la un alt destin pentru fiică, care este și în pragul măritișului, fata mamei s-a emancipat. Vrea carieră și vrea să devină o doamnă de societate. Nici de cum să trăiască o viață la țară. Dacă vor accepta sau nu soții drăghici noul stil de viață al fiicei, rămâne să vedem. 18 ani este vârsta la care grijile nu există, de asemenea nici banii, când părinții asigură totul, iar tu nu trebuie să te preocupi de nimic. Doamnelor și domnilor, în seara aceasta vom face cunoștință cu Ana, o tânără aflată în pragul majoratului, care dorește să se mute singură, să devină independentă. Va reuși sau nu Ana să se desprindă de ajutorul părinților? Asta rămâne de văzut. Adolescența este momentul schimbărilor, al incertitudinilor, în care tinerii de ieri nu mai seamănă cu cei de astăzi. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Ioana, o tânără de 19 ani care, odinioară, era numai un zâmbet. De câteva luni încoace însă, ea a devenit de nerecunoscut, chiar și pentru cei apropiați. E tristă, plânge des, nu mai are chef de nimic. Cu toate astea, se încăpățânează să spună că totul este în regulă. Deși soții stamate au făcut tot ce le-a stat în putință ca să-și recupereze fiica, eforturile lor au fost în zadar. Cine minte și cine spune adevărul, vom afla în această seară. Una dintre marile greutăți ale părinților este momentul în care copiii lor pleacă de acasă. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Ramona, o tânără de 19 ani care, aproape de un an, s-a mutat în București pentru a merge la facultate. Toate bune și frumoase, însă, în ultima vreme, fata nu a mai dat pe acasă și își neglijează complet părinții. Care sunt motivele pentru care ea a devenit aproape o străină, aflăm în cele ce urmează. Copiii sunt de cele mai multe ori oglinda părinților. Ce se întâmplă însă atunci când părinții nu-și mai recunosc copilul? Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Simona, o fată care a plecat din casa părintească din Constanța, dar în ultima vreme s-a înstrăinat enorm de mult de familie. Ce face ea? Și de ce se ferește de părinții săi? La aceste întrebări vom găsi răspunsul împreună. Căsnicia este un vals în doi. Este un angajament pe care ni-l asumăm de a fi alături de persoana iubită la bine, dar mai ales la rău. Ce se întâmplă însă când, în mijlocul dansului, intervine o a treia persoană? Violeta este o soție iubitoare care dorește să-și salveze căsnicia de pe marginea prăpastiei. România este țara din care foarte mulți părinți pleacă în străinătate, la muncă, în speranța de a le oferi copiilor șansa unui viitor mai bun. Este și cazul soților Stanciu, doi părinți îngrijorați de soarta fiicei lor plecate peste graniță, dar și de comportamentul ginerului, recent întors din Italia. Străinătatea, un loc de muncă pentru mulți dintre românii plecați, un loc de trudă, departe de casă și de cei dragi. Acesta este și cazul lui Marian, un soț și un tată care a ales să îndure depărtarea pentru a oferi soției și copilului său un trai mai bun. Dar oare se merită acest sacrificiu? Se spune că munca înnobilează omul, însă această afirmație nu este întotdeauna adevărată.
Acesta este și cazul Gabrielei, o fată de București care, de dragul soțului, a plecat la țară. Ce face ea, dar mai ales cum s-a acomodat acolo, veți urmări în această seară. Venirea pe lumea unui copil este prilej de bucurie pentru întreaga familie. Ce se întâmplă însă când soțul nu se mai implică în viața copilului sau a soției sale? Când puținul timp liber devine inexistent, iar locul de muncă devine a doua casă? Ce face soțul când soția îl așteaptă acasă îngrijorată? Haideți să aflăm. Egoismul unor oameni poate depăși de multe ori orice limită a imaginației. Cât de naivă poate fi o femeie care iubește? Ce se ascunde în spatele unor promisiuni de împăcare după un divorț și cât de departe poate să meargă minciuna? Aflați în această seară. Se spune că atunci când omul nu are ce-i trebuie acasă, începe să caute. Poate fi vorba despre iubire, înțelegere sau bani. Nu despre asta vom vorbi în această seară, ci despre cum facerea de bine nu miroase a bine. Știm cu toții care este cealaltă variantă. Cine împarte, parte își face. Iată un proverb plin de adevăr, mai ales în zilele noastre, când lumea e parcă tot mai plină de oameni îmbogățiți peste noapte. Acesta este și cazul unui primar de la țară, un om care a convins sătenii să-l voteze în 2 mandate. Ce face un edil cu banii publici? Cum își petrece el timpul liber în afara familiei, dar mai ales cu cine? Aflați în această seară. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la un nou sezon al emisiunii Pe banii părinților. În această seară vom face cunoștință cu Andreea, o tânără care, din păcate, s-a schimbat în rău în ultima perioadă. Nu mai învață, lipsește de acasă și a devenit o reală pacoste pentru părinții săi. Mai mult decât atât, caută orice prilej să plece spre București, adică departe de casa părintească. Ce face ea acolo? Cu cine se întâlnește? Și care sunt motivele înstrăinării ei față de familie? Este un eveniment important în viața oricărei fete. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Ioana, o fată în vârstă de 20 de ani care se pregătește să spună da în fața altarului. Îngrijorați că fiica lor nu le mai dă niciun semn de viață, soții Marinescu vor să afle care sunt motivele acestui comportament. De ce fata lor îi evită? De ce tocmai într-un moment atât de special și atât de frumos? Ne rezervă câte un test pentru fiecare dintre noi. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Marina, o fată de 18 ani care, nu peste multă vreme, va susține examenul de bacalaureat. Dacă în primii ani de liceu Marina a fost o fată exemplară, ei bine, în ultima vreme situația ei s-a schimbat. Fata a fost la un pas de corigență anul trecut. Chiulește în mod constant de la școală și își minte părinții. Ce face fata asta în timpul liber? Cu cine își petrece ea timpul? Copiii sunt, de cele mai multe ori, oglinda părinților lor. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu familia Dobroescu, care are 2 fete, Florina și Monica. Dacă în urmă cu câțiva ani Florina era un adolescent model, ei bine, în ziua de astăzi situația s-a schimbat destul de mult. Fata nu a intrat în examenul de licență, își cam ocolește familia. Ce să mai, dacă vreți, a ajuns exact diametral opusul surorii sale. Ce se întâmplă cu Florina? Care sunt motivele schimbării sale? De copil nu va putea să fie stins niciodată. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Ana, singura fiică a familiei Dumitrescu. De când s-a mutat la București, Ana, ca și mulți alți adolescenți de vârsta ei de altfel, a uitat să mai păstreze contactul cu părinții. Mai mult decât atât, se pare că viața de la oraș a schimbat-o pe Ana în rău. Să fie la mijloc o iubire secretă? Sau poate o decepție? Ce se întâmplă cu Ana și care sunt motivele schimbării sale? Vom afla împreună în această seară. Un părinte este să își vadă copilul realizat. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Ionica, o fată tânără, dintr-o familie modestă de la țară, care a venit la București pentru a lua drumul învățăturii și al carierei, dar care se pare că undeva pe parcurs s-a rătăcit. Tânăra nu acceptă nicio vizită din partea părinților, le vorbește acestora repezit, iar cât despre posibilitatea de a se întoarce la țară, nici nu vrea să audă. Ce ne ascunde Ionica? Ce face ea departe de familia ei? Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla împreună.
Ernest și vă invit să urmăriți o nouă ediție plină de fițe și mofturi. Totul, evident, pe banii părinților. Copiii sunt darul de la Dumnezeu de care ne bucurăm cel mai mult. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Ancuța, o tânără din Urziceni cu care viața nu a fost deloc blândă. La cei 19 ani pe care îi are, Ancuța a început să viseze cu ochii larg deschiși la lucruri care depășesc posibilitățile părinților ei. Ce ascunde Ancuța și ce urmărește ea de fapt? Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla împreună. Că pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Cati, o fată venită la facultate tocmai din Iași și care, consideră ea, vrea să cucerească Bucureștiul. Cati este o fire independentă și se consideră nedreptățită pentru că părinții săi nu o lasă să stea la cămin. Au sau nu soții Neacșu motive de îngrijorare? Merită sau nu fata lor încredere? Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla în această seară. Părinții se vor sacrifica întotdeauna pentru copiii lor. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Gina, o fată de doar 20 de ani care le dă foarte mari bătăi de cap alor ei. De când s-a mutat la București, fata și-a adus părinții la sapă de lemn. Le cere bani mulți în mod constant, iar în schimb nu le oferă acestora nici măcar o vorbă bună sau o atenție. Ce face fata în capitală? Ce sumă poate cheltui o tânără studentă într-o lună? Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla împreună. Uneori, distanța față de cei dragi ne face să punem la îndoială sentimentele lor. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Emma, o fată care, de când a venit studentă la București, a devenit o altă persoană. A devenit o străină pentru părinții săi. Ce face ea și de ce și-a luat Emma lumea în cap? Vom afla împreună în câteva momente. Sunt Ernest și vă invit să urmăriți un nou episod plin de fițe și mofturi. Totul, evident, pe banii părinților. O vorbă din bătrâni spune cam așa: ai copii, ai bucurii, dar și griji. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Nicoleta, o fată care, deși se află în pragul examenului de bacalaureat, nu prea își dă interesul față de școală și care, în ultima perioadă, a ajuns să le pună probleme părinților săi. Ce face Nicoleta în timp ce colegii ei învață la școală? Cu ce își ocupă ea timpul liber? Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla în cele ce urmează. Venirea pe lumea unui copil este un prilej de bucurie pentru orice cuplu. Aceasta este și povestea Mariei, o femeie care și-a văzut visul împlinit. Dar oare Victor, tatăl copilului, își dorește același lucru? Vom afla adevărul în această seară. Munca în străinătate, în cele mai multe cazuri, nu face altceva decât să destrame familii. Acesta este și cazul lui Cătălin, un bărbat care și-a sacrificat iubirea pentru a obține o situație financiară mai bună. Dacă a meritat sau nu, vom afla împreună în această seară.
Copiii sunt binecuvântarea lui Dumnezeu, iar pentru fericirea lor, părinții fac de cele mai multe ori sacrificii supreme. Acesta este și cazul Simonei, o femeie care se luptă cu propriul soț în instanță pentru a câștiga custodia copiilor. Este Alfredo un tată responsabil? Își poate el crește copiii alături de o altă femeie? Dacă da sau nu, vom afla numai în această seară. Forța unui bărbat nu stă în fizicul său, ci în capacitatea lui de a lupta pentru familie și pentru cei dragi. Acesta este și cazul lui Marian, un bărbat care la prima vedere pare a fi puternic, dar care, în ciuda aparențelor, are o singură slăbiciune. Iubește la nebunie o femeie. Dar ce se întâmplă când cea pe care o iubești trăiește o viață dublă? Vom afla adevărul în această seară. Se spune că rostul fiecărui om de pe pământ este să formeze o familie, să se căsătorească și să aibă copii. Orice femeie care iubește visează la ziua cea mare, la ziua în care va deveni mireasă. Aceasta este și situația Nadiei, o femeie în vârstă de 40 de ani care încă speră, încă așteaptă să spună da în fața altarului. Este oare iubitul său, Justin, conștient de acest lucru? Sau mai bine spus, este el oare pregătit să facă pasul cel mare? Dacă da sau nu, vom afla împreună în această seară. De cele mai multe ori, omul își dorește exact ceea ce nu are și pentru asta este dispus să facă aproape orice. Acesta este și cazul lui Gabriel, un bărbat pentru care un moștenitor este un motiv suficient ca să uite că are o casă. Ce se întâmplă cu un domn când aleargă nesăbuit după niște obsesii din trecut? Ce se întâmplă cu soția și copiii care îl așteaptă mereu acasă? Veți afla în această seară. Se spune că prima iubire nu se uită niciodată. Indiferent ce ar face o femeie, unde ar purta o viață, ea nu are cum să uite primele mângâieri, primele vorbe dulci, primul sărut. Ce se întâmplă însă atunci când ea uită cine a fost alături în momentele dificile și începe să profite de bunătatea partenerului de viață? Vom afla în această seară. Soacră, soacră, poamă acră, de te-ai coace, cât te-ai coace, dulce, tot nu te mai face. Cam asta gândesc multe nurori. Acesta este și cazul Irinei, o soție care a declarat război. Ce face soacra pentru asta, dar mai ales ce face socrul pentru a liniști spiritele, veți afla doar în această seară. Spune că absența celor dragi din viața noastră ne face să ne îndoim de sentimentele lor. Acesta este și cazul Dianei, o soție sătulă să-și crească singură copilul și asta pentru că bărbatul ei este în permanență ocupat. Dar haideți să vedem care sunt motivele pentru care domnul Nelu este mai mereu prins cu treabă și cum ajunge un bărbat să-și neglijeze propria familie și în perioada sărbătorilor. Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla împreună în această seară. Anii de liceu sunt cei mai frumoși, dar și cei mai periculoși atunci când vine vorba de viitorul unui adolescent. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Diana, o tânără în vârstă de 17 ani care, în ultima vreme, și-a schimbat radical comportamentul. Le răspunde urât părinților, îi minte și are din ce în ce mai multe secrete vis-a-vis de aceștia. Ce se află în spatele unui comportament rebel și ce ne ascunde Diana, urmează să aflăm în câteva momente. Odată ce părăsesc casa părintească, mulți copii rătăcesc drumul și uită să se mai întoarcă
Sunt motivele înstrăinării fetei și de ce ajunge un copil să își evite părinții? Urmează să aflăm în câteva momente. La 18 ani, tinerii se pot schimba de pe o zi pe alta la 180 de grade, fără un motiv aparent anume. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Ioana, o adolescentă de clasa a 12-a care, în ultima vreme, a neglijat complet școala, dar și relația cu familia. Care sunt motivele schimbării sale și ce ascunde fata, urmează să aflăm în câteva momente. Se spune că cea mai mare bucurie din viața unui om este atunci când are un copil. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Lorena, fiica soților Mateescu. În vârstă de 19 ani, fata nu a urmat o facultate, ci are alte preocupări și încet și-a modificat comportamentul față de cei apropiați. Ce a schimbat-o pe Lorena atât de mult și de ce sunt îngrijorați părinții ei, urmează să aflăm în câteva momente. Se spune că cine are carte are parte, însă, din păcate, acest proverb nu prea mai înseamnă nimic pentru tinerii din ziua de astăzi. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Iulia Diaconu, o tânără de 18 ani care tocmai a picat unul dintre cele mai importante examene în viața unui adolescent, bacalaureatul. Care au fost motivele acestui eșec, ce planuri de viitor are Iulia, dar mai ales ce intenționează ea să facă pentru a-și redresa situația școlară, urmează să aflăm în această seară. La aproape 18 ani, viața poate fi înșelătoare și cu ușurință poți cădea într-una din capcanele sale. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Amalia, o tânără care este pe cale să devină majoră. Dar, deși nici măcar nu a împlinit 18 ani, fata și-a luat lumea în cap. Le răspunde urât părinților, iar școala a trecut undeva în planul secund. Care sunt motivele comportamentului său rebel și ce urmărește Amalia, urmează să aflăm în câteva momente. Nebănuite sunt căile adolescenței, mai ales când vine vorba de libertatea unei tinere de 20 de ani. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Mara, o tânără care, în ultima perioadă, a început să se înstrăineze de familia sa și să lipsească din ce în ce mai des nopțile de acasă. De ce s-a îndepărtat ea de familie și care sunt motivele escapadelor nocturne, urmează să aflăm în câteva momente. Adolescența poate fi o perioadă grea, în care multe tinere pot cădea capcană unor iluzii deșarte. Doamnelor și domnilor, în această seară vom face cunoștință cu Delia, o tânără de 18 ani care, în ultima vreme, s-a schimbat radical în relația cu părinții săi. Nu mai discută cu aceștia, are din ce în ce mai multe secrete și poate, cel mai grav lucru, a început să viseze cu ochii larg deschiși la un stil de viață complet diferit decât cel pe care i l-au putut oferi până acum părinții. Care sunt motivele schimbării fetei și ce intenționează să facă ea cu viața ei, rămâne să aflăm în ceea ce urmează.
Un copil reprezintă rodul iubirii dintre doi părinți și o binecuvântare de la Dumnezeu pentru familiile fericite. Dar ce se întâmplă însă atunci când o soție nu-și dorește un prunc de la soțul ei? Și mai ales de ce se ferește ea să devină mamă? Răspunsul la aceste întrebări îl vom afla împreună în această seară. De cele mai multe ori, de la o anumită vârstă încolo, bărbații pot deveni ușor mai sensibili. Rezistă mai puțin la efort, însă iubesc mult mai pătimași. Ce se întâmplă oare cu un bărbat de 50 de ani care umblă după o femeie de 25? Cum suplinește el diferența de vârstă? Cum se descurcă soția lăsată acasă și mai ales cei 3 copii pe care îi are? Răspunsurile le vom afla împreună în această seară. Se spune că vorba dulce mult aduce, iar capul plecat sabia nu-l taie. Ei bine, nu este întotdeauna așa. De când s-a mutat în casa socrurilor, Alina nu mai este o femeie fericită. Dar haideți să vedem de ce. Ce îi fac rudele soțului? Cine și cum o bagiocorește pe Alina? Și mai ales de ce? De ce propriul soț o rănește atât de mult? Răspunsurile le vom afla împreună în această seară. Se spune că atunci când faci un jurământ în fața lui Dumnezeu, nu îl faci pentru o zi sau două, ci pentru toată viața. Lavinia și Sorin și-au jurat iubire și respect reciproc, însă niciunul dintre ei nu s-a ținut de promisiune. Dar haideți să vedem cum ajunge o soție să-și părăsească domiciliul conjugal. De ce o mamă este nevoită să-și abandoneze propriul copil? Și mai ales câte secrete murdare se pot ascunde în spatele unei familii aparent fericite. Răspunsurile le vom afla împreună într-o ediție emoționantă. Banul este ochiul, știți voi cui. Și de când lumea și pământul a învrăjbit prietenii și a distrus familii. Un soț înșelat, un amant dezamăgit și un socru cu mult potențial. Cum reușește o femeie să învârtă pe degete pe toți bărbații din viața ei? Toată povestea o veți afla în această seară. Se spune că ceea ce nu știi nu îți poate face rău. Ei bine, după acest principiu s-a ghidat și Florentina, subiectul nostru din această seară. Dar haideți să vedem ce metodă a găsit Flori pentru a-și rotunji veniturile, cum ales ea să-și protejeze soțul și mai ales cum ajunge o femeie să facă astfel de gesturi. Răspunsurile le vom afla în această seară.
Doamnelor, domnilor, bună seara și bun găsit la un nou sezon al emisiunii Pe Banii Părinților. Un sezon plin de surprize și de cazuri uimitoare. În această seară vom face cunoștință cu Delia, o tânără în vârstă de 20 de ani care, odată ce a plecat de acasă la studii, s-a întors un om schimbat, s-a înstrăinat față de părinți. Ce să mai? Este o cu totul altă persoană. Ce ascunde fata și ce se află în spatele unui comportament bizar, urmează să aflăm în câteva momente. De cele mai multe ori, necazurile din viață ne schimbă pe toți, pe unii în bine, pe alții însă în rău. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în episodul din această seară vom face cunoștință cu două surori, Ioana și Andrada. Cele două locuiesc împreună cu tatăl lor și cu mama vitregă. Ce s-a întâmplat în viața fetelor și de ce este îngrijorată Laura, mama lor vitregă, urmează să aflăm în câteva clipe. Copiii sunt de departe cea mai mare bucurie a părinților, dar în același timp și cea mai mare responsabilitate. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Irina, o tânără în vârstă de doar 17 ani care în ultima vreme și-a luat complet lumea în cap, deși este doar în câteva momente. Orice adolescent își imaginează că viața este roz, complet lipsită de orice problemă, însă puțini își dau seama că în spatele unor false bune intenții se pot ascunde pericole ce îi pot costa mult. Violeta nu realizează că părinții încearcă doar să o ajute și decide să-și croiască singură drumul în viață. Care este calea pe care fata alege să meargă și ce este ea dispusă să facă pentru un trai mai bun, urmează să aflăm în câteva momente. În momentul în care își-au zborul din cuibul părintesc, mulți copii uită să se mai întoarcă acasă. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Suzana, o tânără în vârstă de 21 de ani care, de când a venit student aici în București la facultate, s-a schimbat radical față de părinții ei. Nu-i mai sună, abia dacă mai schimbă două vorbe cu aceștia, fata s-a transformat într-o străină cu totul. De ce s-a înstrăinat tânăra față de părinții săi și care sunt motivele comportamentului ei suspicios, urmează să aflăm în câteva momente. Și-ți vezi copilul în pragul nunții, ai fi în stare să muți și munții din loc, numai să-ți știi odorul fericit. Marinela este o tânără în vârstă de 19 ani, care în mai puțin de 3 luni se va căsători. Cum își răsplătește părinții și iubitul pentru tot efortul depus pentru fericirea ei, urmează să aflăm în câteva momente. Viața bate filmul, dar uneori lucrurile se întâmplă exact invers. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Ramona, o tânără în vârstă de 18 ani care până acum a dus o viață complet lipsită de griji. Răsfățată peste măsură și obișnuită să obțină mereu ceea ce își dorește, tânăra și-a luat lumea în cap, la propriu. Ce să mai? Urmează să fim martorii unui caz uluitor, așa cum rar ne este dat să vedem în viață. Stare să mergi pentru copilul tău până în pânzele albe? Asigură-te că merită sau că măcar este alături de tine întru totul. Soții Vlădăuși susțin fiica, pe Georgiana, o tânără în vârstă de 18 ani care recurge la mijloace de-a dreptul șocante pentru a-și atinge scopul. Ce face Georgiana și cum își consumă ea timpul pe care ar trebui să-l folosească gândindu-se la o carieră sau la un viitor? Veți putea afla urmărind un episod uluitor în câteva momente. Realitatea în care trăim își pune amprenta asupra noastră, uneori chiar fără să ne dăm seama. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară veți fi martorii unui caz cel puțin șocant. Florina, o tânără în vârstă de 18 ani, este atât de presată de metehnele societății contemporane, încât ajunge să comită greșeli fatale pentru viitorul său. Ce anume face și de ce este în stare adolescenta pentru a fi privită cu ochi buni de către colegii ei, veți afla în doar câteva momente.
Atunci când ne căsătorim, ne încredințăm în mâna celuilalt destinele pentru totdeauna. Ne așteptăm să primim în schimb dragoste, respect, dar mai ales încredere. Ce se întâmplă însă atunci când aceste valori sunt călcate în picioare? Când soția se joacă cu sentimentele soțului? Stau și vă întreb, cum este posibil ca o femeie să trăiască o viață dublă vreme de ani de zile, iar soțul ei să nu bănuiască nimic? Răspunsurile le vom afla împreună în această seară. Copiii sunt darul lui Dumnezeu pentru o familie unită. Dar ce se întâmplă oare atunci când un soț își încalcă jurămintele făcute soției? Și ce face un tată care mai are un copil pe lângă cei doi de acasă? Câtă suferință și câte lacrimi există? Câtă amărăciune poate provoca o relație extraconjugală? Vom afla în această seară. Căsnicia este un legământ făcut pe viață în fața lui Dumnezeu, a familiei și a celor dragi. Doina, pentru că despre ea este vorba, a construit alături de soțul ei Laurențiu o viață perfectă. Și-a construit o casă, are o afacere de succes și o familie. Dar totuși, în prezent, lucrurile nu stau cum și-ar fi dorit ea. Haideți să vedem ce se întâmplă cu afacerea atunci când soția se retrage și rămâne ca soțul să se ocupe de tot. Cum îi sunt răsplătite Doinei eforturile de a-și fi ajutat familia și pe cei dragi? Răspunsurile doar aici, în această seară. Familia înseamnă cei dragi de acasă și locul în care ar trebui să te simți protejat, iubit, dar mai ales în siguranță. Însă nu întotdeauna se întâmplă așa. Aceasta este povestea lui Cristi, un tânăr aflat în prag de nuntă care este trădat chiar de ruda în care avea cea mai mare încredere. Ce face o femeie care iubește doi frați în același timp? Pe cine minte? Cum înșeală? Și mai ales, de ce? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Spune că bătrânețea nu vine niciodată singură. Din păcate, ea vine însoțită de multe, dar multe nevoi. Ce este mai trist însă, este atunci când nevoile celor bătrâni ajung să li se pară mult prea apăsătoare celor tineri. Aceasta este, din păcate, și povestea soților Iancu, o familie ajunsă în azil după o viață întreagă de muncă. Dar haideți să vedem, ce face un ginere atunci când socrii săi au nevoie de ajutor? Cum știe el să-i răsplătească pentru casa în care locuiește? Și mai ales, cum cheltuiește el banii trimiși de soția aflată la muncă departe, în străinătate? Răspunsurile doar aici, doar în această seară.
Banii nu aduc fericirea, însă cu toții știm că, măcar pentru o perioadă scurtă, o întrețin. Aceasta este și povestea unui fermier înstărit, care pune totul la picioarele soției. Ce se întâmplă însă atunci când aleasa inimii sale își găsește un amant mult mai tânăr? Ce face ea cu libertatea de care dispune și pe care și-o dorește cu atâta ardoare? Dar mai ales, cum răsplătește o femeie generozitatea unui soț mai în vârstă? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Sărbătorile de Crăciun ar trebui să fie un prilej de bucurie pentru întreaga familie. Părinți, copii, rude, prieteni, cu toții ar trebui să se strângă în jurul bradului, al mesei îmbelșugate, dar mai ales al celor dragi. Este un moment al împăcării, al iertării, dar mai presus decât orice, al iubirii. În această seară, soții Stancu vor încerca să facă ordine în viețile lor și să afle de ce nora le strică în fiecare an sărbătoarea de Crăciun. Dar haideți să vedem cum își câștigă o femeie de la țară existența, cum se ajută vecinii între ei și cu ce scop, dar mai ales ce se întâmplă atunci când oferi prea multă încredere femeii iubite. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Este bine știut că mamă nu este doar femeia care îți dă viață, dar și singura persoană care îți va fi alături la bine sau la rău, indiferent de situație. Aceasta este și povestea Dianei, o mamă care nu știe cum să-și împartă dragostea între bărbatul iubit și fetița ei. Dar haideți să vedem. Ce se întâmplă atunci când bărbatul de lângă tine începe să te privească ca pe o sursă de venit? Și mai ales, cum reacționează o femeie atunci când află că este pe punctul de a-și pierde fetița? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Adolescența este perioada încercărilor, a schimbărilor și de cele mai multe ori a greșelilor. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Alina, o tânără în vârstă de 18 ani care până nu de mult era o fată veselă și sociabilă, dar și o elevă studioasă. De când a început clasa a 12-a însă, lucrurile au luat o altă turnură. Tânăra nu se mai înțelege cu colegii săi și insistă cu disperare să fie mutată la un alt liceu. Care sunt motivele pentru care tânăra dorește să-și schimbe complet mediul, dar și viața? Urmează să aflăm în câteva momente. A crește copii e un lucru riscant, căci reușita părinților depinde de truda, grija și atenția pe care aceștia le oferă copiilor. Iar nereușita întrece orice altă durere pe care viața le-ar putea o oferi. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară veți fi martorii unui caz mai aparte. Oana Condurache, o tânără în vârstă de 22 de ani, este bănuită de părinții săi că ar menține o relație cu care aceștia nu sunt de acord. De ce le-a trădat fata încrederea și cât de serioasă este această relație, dar și cum vor reacționa părinții ei când vor afla, vom urmări în câteva momente. Ori înșelătoare, mai ales când vine vorba de adolescenți. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Iulia, o tânără în vârstă de 18 ani care brusc și-a schimbat comportamentul. Dar nu în rău, ci în bine. Unde este problema? Păi, dintr-un copil cu o fire rebelă și răzvrătită, care avea rezultate modeste la învățătură și care mai mereu le dădea bătăi de cap părinților, Iulia brusc nu mai iese din cuvântul acestora. Care este adevăratul motiv al schimbării fetei și ce se ascunde în spatele acestei atitudini calme,
urmează să aflăm în câteva momente. Câștigă foarte greu și se poate pierde într-o clipă. Doamnelor, domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu două surori, Daria, în vârstă de 20 de ani, și Andra, în vârstă de 18 ani, care, de ceva vreme, nu se mai bucură de încrederea părinților lor. După ce ca o situație catastrofală la facultate, respectiv liceu, Fetele se mai și comportă urât cu părinții lor. Ce să mai, într-un cuvânt, și-au luat lumea în cap. Așadar, stimați telespectatori, vă poftesc în această seară să luați parte la un adevărat test de încredere. Dacă vor trece sau nu fetele proba supremă, pusă la cale chiar de părinții lor, urmează să aflăm în câteva momente. Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la un nou sezon al emisiunii Ochii din umbră. Vă promitem o nouă serie cu povești impresionante, cu oameni care pentru iubiri pătimașe sunt în stare să depășească orice limite și cu multe cazuri șocante ce vă vor ține cu sufletele la gură în fiecare duminică seara. Se spune că pentru a-ți ține familia unită, niciun efort nu este în zadar. În această seară o femeie ne va demonstra cum prin dragoste, bunăvoință și mult chin poți transforma imposibilul în posibil. Și asta din dorința de a-și ajuta soțul grav rănit într-un accident rutier. Dar haideți să vedem. Cum se descurcă un bărbat aflat în floarea vârstei cu un picior în gips? Cât de mult suferă el și mai ales cum își găsește el alinare durerilor sale? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că atunci când două inimi se înțeleg, și în casa lor va fi armonie. În această seară vă dăm povestea unui cuplu care are în spate 23 de ani de căsnicie și care, din păcate, în aceste momente traversează clipe de impas. Dar haideți să vedem, cum ajunge un bărbat să se plictisească de propria lui soție? Ce face acesta când pretinde că merge la muncă, dar mai ales de ce îi șantajează pe toți oamenii din viața lui? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. spune că nașii sunt părinții spirituali ai fiilor, care au și o mare responsabilitate, croirea unui drum drept pe care tinerii să-l urmeze. De cele mai multe ori sunt un model, un exemplu, dar și un ajutor pentru cei aflați la început de drum. Dar haideți să vedem, cum își pregătește o nașă soarta viitorilor fii? Ce face ea atunci când soțul ei nu este acasă? Dar mai ales, cum reușește ea să fie în centrul atenției satului, într-o lume în care vârfa este la ordinea zilei? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că dragostea este oarbă și că, de cele mai multe ori, prin puterea ei, în timp, defectele celui de lângă tine ajung chiar să se transforme în calități. Aceasta este și povestea Stelei, o femeie îndrăgostită de soțul ei și care crede cu sfințenie în tot ceea ce îi spune acesta. Dar haideți să vedem ce se întâmplă atunci când un bărbat nu mai aparține unei singure femei și mai ales cum reacționează o femeie atunci când află că a fost folosită doar ca o mașinărie de făcut copii. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că dragostea este o luptă, de la început până la sfârșit. Așa a început și povestea de iubire a Luminiței, cu lupta dintre părinți, frați și alesul inimii sale. Pentru Toni însă, ea a dat totul la o parte și a ales să plece în viață alături de cel care i-a fost drag. Dar ce se întâmplă oare după 10 ani de căsnicie, când între cei doi apare o altă femeie? Cum luptă și cât trebuie să îndure o soție pentru a-și păstra soțul? Ce face amanta ca să-și țină iubitul aproape? Dar mai ales cum reacționează un soț atunci când realizează că a greșit în fața soției sale? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Că bine faci, bine găsești, însă din păcate nu se întâmplă întotdeauna așa. Doamnelor, domnilor, în această seară vă prezentăm povestea unui bărbat sufletist, care pentru liniștea familiei sale a fost dispus să facă multe compromisuri. Dar haideți să vedem ce se întâmplă atunci când un soț își găzduiește cumnata sub acoperișul propriei case. Cum se distrează două surori rămase singure acasă? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Când vine vorba despre nevoile propriilor copii, o mamă este capabilă de orice sacrificiu.
Dar ce se întâmplă atunci când sacrificiul mamei este mult prea mic în comparație cu suferința copiilor? Cum reacționează o mamă atunci când află că fiicele sale trăiesc un coșmar alături de cea care ar fi trebuit să le poarte de grijă? Ce face ea atunci când află că propria ei soră s-a transformat în temnicerul copiilor săi? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Deseori am auzit expresia nebun din dragoste și, într-adevăr, acest sentiment ne face de cele mai multe ori să ne pierdem mințile. Dar ce se întâmplă oare atunci când un bărbat și-a pus în gând să se joace cu sufletul și mintea soției sale? Și mai ales cum reacționează o femeie atunci când află că bărbatul pe care l-a iubit i-a înscenat o boală psihică? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Spune că nașii sunt părinții spirituali ai mirilor și că au obligația morală să-i ajute și să-i susțină pe tinerii căsătoriți. Unde se poate ajunge însă atunci când fiii au mari probleme cu banii? Cum se descurcă o femeie care și-a pierdut locul de muncă? Ce face soțul ei pentru a întreține familia? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Este bine știut că banul este ochiul știți voi cui. Ei bine, în această seară veți afla, dacă mai era cazul, cum se calculează întreținerea unui apartament la bloc. Și haideți să vedem. De ce oare de la lună la lună cheltuielile cresc și prețurile se modifică? Ce face un administrator de bloc cu banii dumneavoastră? Și mai ales, în cazul de față, cum reușește o soție să-și păcălească soțul care o iubește la nebunie? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Planurile părinților nu corespund cu dorința copiilor, iar consecințele pot fi unele dureroase. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Maisa, o tânără în vârstă de 18 ani, al cărei destin se află la o răscruce de drumuri. Ce se întâmplă când crești într-o lume diferită față de cea din jurul tău? Când obiceiurile și principiile familiei tale nu permit nici măcar un compromis, iar fericirea ta este prinsă între două lumi. Își pot lăsa copilul liber și pot avea încredere că acesta se va descurca cinstit și onest în viață? Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Lavinia, o tânără de 19 ani care este pe punctul de a deveni independentă, însă nu înainte de a trece testul părinților. Este fiica lor responsabilă? Sau Bucureștiul reprezintă o tentație mult prea periculoasă pentru o adolescentă? Fiica nu e acasă, șoarecii joacă pe masă. Iar când soții buliga nu s acasă, fetele bagă străini în casă.
Doamnelor și domnilor, băieți și fete, cazul din această seară este unul special, pentru că două surori, Rebecca și Alice, aduc minciuna și hoția la rang de artă. Ce anume fac fetele și cum reacționează părinții lor când văd asemenea grozăvii, aflați în câteva momente. Bucureștiul reprezintă pentru mulți tineri o oportunitate de a studia la facultate, de a-și clădi o carieră, însă, ca orice drum, are și capcanele lui. Iar o singură decizie greșită îți poate afecta radical viața. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Carmen, o tânără studentă din provincie care a decis să se descurce pe cont propriu și să se îmbogățească rapid în capitală. Ce face fata și care sunt consecințele faptelor sale, urmează să aflăm în câteva momente. Familia este cel mai important lucru în viața unui om și singurul său sprijin adevărat de-a lungul timpului. Dar ce se întâmplă atunci când sânge din sângele tău te trădează? Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Cătălina, o tânără în vârstă de 19 ani, ale cărei fapte sunt pe punctul de a dezbina propria familie. Ce face tânăra și care vor fi consecințele acțiunilor sale, urmează să aflăm în câteva momente. Este foarte bine cunoscut faptul că părinții fac tot ce le stă în putință ca să le fie bine copiilor lor. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară vom face cunoștință cu Gina, o tânără în vârstă de 19 ani care, după divorțul părinților săi, a ales să rămână împreună cu tatăl și cu mătușa ei. Ce anume face tânăra și ce știe de fapt mama ei, urmează să aflăm în câteva momente. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, cazul din această seară este o premieră până și pentru noi. Elena este o tânără în vârstă de 19 ani, care împreună cu prietenii ei are în desfășurare niște activități care o vor costa extrem de scump. Sub masca unei depresii și a unei cumințenii ieșite din comun, fata ajunge să ducă la rang de artă furtul și înșelăciunea. Ce anume face mai exact tânăra, dar cum vor reacționa părinții ei când vor afla, puteți urmări în câteva momente. Banul face din om neom. Dorința de a te realiza, de a-ți clădi un viitor, te poate conduce uneori pe niște cărări greșite. Doamnelor și domnilor, băieți și fete, în această seară o vom cunoaște pe Cătălina, o tânără din Târgoviște, studentă în București, cu mari aspirații în viață. Ce face fata și ce soluții găsește ea pentru a-și clădi un viitor mai bun, aflăm în câteva momente. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la un nou sezon al emisiunii Ochii din Umbră. După cum v-am obișnuit, vă invit să ne urmăriți în fiecare duminică seara, pentru că și în acest sezon v-am pregătit povești de viață care vă vor ține cu sufletele la gură. Trădări, înșelăciuni, inimi frânte sau familii destrămate, toate oferite ca exemplu pentru a nu distruge liniștea sau fericirea celui de lângă tine. Să știe că pentru o viață mai bună, orice om face sacrificii și, din păcate, de cele mai multe ori, munca în străinătate, departe de familie și de cei dragi, este soluția salvatoare pentru acea viață mai bună. În această seară vom afla cum se folosește o femeie de sufletele celor din jurul ei, cum face ea bani, fără să-i pese dacă ceilalți au ce mânca sau din ce trăi, și mai ales cum gândește un soț despre soția lui, în vreme ce ea își face toate poftele cu un alt bărbat. Că vorba din bătrân spune că mai devreme sau mai târziu adevărul va ieși la iveală, precum uleiul care se ridică deasupra apei. Dar haideți să vedem de ce își împarte un bărbat viața între două orașe, Galați și București. Cum reușește un soț să aibă două familii și 3 copii la 240 de kilometri distanță unii de ceilalți, de unde face rost de bani ca să-i întrețină, dar mai ales, care este scopul unei vieți duble? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că bărbatul este stâlpul casei și că pe umerii lui cad toate responsabilitățile unei vieți de familie fericite. Dar oare ce se întâmplă atunci când un soț pierde totul și nu mai este în stare să-și întrețină nici soția și nici pe cei 2 copii? Răspunsul este unul foarte simplu. Își găsește un sponsor. Cine este femeia care îi oferă o viață mai bună? Cum reușește el să păcălească cu ușurință pe toată lumea? Dar mai ales, cine se află în spatele acestei aventuri extraconjugale? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Banii nu aduc fericirea,
dar fac o treabă suficient de bună pentru a o întreține. Cel puțin așa crede George, un bărbat în vârstă de 42 de ani care a găsit o soluție ingenioasă de a face bani. Mulți, repede, dar totodată complet ilegal. Și haideți să vedem. Ce face un soț preocupat de economia casei sale? În cine se transformă el? Pe cine taxează el în mijlocul zilei și de ce? Dar mai ales, ce face un soț îngrijorat de starea de sănătate a soției sale? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Un vechi proverb românesc ne spune că dacă vrei să ai liniște în casă, nu sta la oaltă cu neamurile. Așa este și povestea Alinei, dar haideți să vedem. De cine i s-a făcut milă și pe cine a primit în casă? Ce a făcut soțul ei cu o altă femeie sub propriul acoperiș? Dar mai ales, cum își trădează un bărbat propria familie și de ce? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Sărăcia, lipsa banilor sau poate nevoia unui trai mai bun îi împinge pe mulți oameni să apuce drumul străinătății. Acesta este și cazul Mihaelei, o femeie care de 3 ani de zile a plecat la muncă în Italia, lăsând în urmă 2 copii, un soț și niște părinți bătrâni și bolnavi. Dar haideți să vedem ce face un bărbat în lipsa soției sale. Cum are el grijă de familie, dar mai ales pe ce și cu cine cheltuiește el banii trimiși de nevastă? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Un vechi proverb românesc ne spune că fum fără foc nu iese, dar haideți să vedem cine scoate fumul. Ce face o femeie care pretinde că este de dimineața și până seara la muncă? Unde merge? Pe cine păcălește ea și mai ales pe ce? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Spune că atunci când ne căsătorim, intrăm în săptămâna oarbă. Așa a fost și în cazul lui Filip. Dar haideți să vedem. Ce face un bărbat în momentul în care îi se ridică vălul de pe ochi și vede adevărata fața a soției sale? Cum reacționează el când află că a fost trădat nu doar de femeia iubită, ci și de cel mai bun prieten al său? Dar mai ales, cum reușește o femeie să ascundă adevărul despre trecutul ei zbuciumat, fără ca măcar cineva să-și dea seama? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Un vechi proverb zice, un desfrânat știe cel mai bine să poarte masca unui sfânt. Aceasta este, din păcate, și povestea familiei Iacovici. Dar haideți să vedem cine este desfrânatul, cine este sfântul, dar mai ales ce se poate întâmpla atunci când te lași condus de dorințe și tentații născute din frustrările vieții. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că orice naș își are nașul, dar haideți să vedem ce se poate întâmpla atunci când un soț este prea mult timp plecat de acasă. Și ce face soția lui, care ar fi trebuit exclusiv să aibă grijă de cei 2 copii ai săi? Unde merge ea pe timpul zilei și cu cine se întâlnește? Dar mai ales, de ce? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Cred că în viața asta e important să sădești un pom, să construiești o casă, să faci un copil. Asta ar fi trebuit să facă și Laura, o tânără căsătorită de mai puțin de 2 ani de zile. Dar haideți să vedem. Cum reușește o femeie să-și facă o casă fără știrea soțului ei? Ce face ea pentru a avea părinții și frații fericiți? Dar mai ales ce se întâmplă atunci când cineva din trecutul amoros bate din nou la ușa inimii sale? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Că în dragoste și în război totul este permis. La fel a gândit și Cristian atunci când a hotărât să se joace cu destinele femeilor din viața lui. Dar haideți să vedem cum reacționează o femeie atunci când află că omul în care a crezut orbește nu este altceva decât un mincinos. Ce face ea atunci când află că vreme de ani de zile l-a împărțit cu o alta? Și mai ales cine are cel mai mult de suferit atunci când adevărul iese la iveală? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că de cele mai multe ori sentimentele omoară rațiunea, iar prea multă pasiune distruge echilibrul. Dar haideți să vedem. Ce face un bărbat cu banii de salariu pe care nu îi aduce acasă? Cum se joacă un soț cu sentimentele familiei sale? Dar mai ales, ce este în stare să facă o femeie pentru a trăi o viață mai îmbelșugată? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Spune că venirea pe lumea unui copil este o binecuvântare pentru orice cuplu.
Însă, din păcate, nu întotdeauna se întâmplă așa. Se nasc următoarele întrebări. Cum își împarte timpul, banii și atribuțiile un bărbat care are o viață dublă? Ce face el în momentul în care soția lui pune piciorul în prag? Dar mai ales ce hotărâri ia și ce se întâmplă când la mijloc sunt 3 copii de crescut? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Atunci când cineva drag pleacă în lumea de dincolo, lasă în urma lui multă durere și deznădejde. Aceasta este și povestea noastră din această seară. Dar haideți să vedem cum se comportă o văduvă la niciun an de la dispariția soțului ei, cum se înțelege ea cu rudele, dar mai ales cum își jelește ea bărbatul. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Ea, de cele mai multe ori, naște monștri, distruge principii, prietenii și, nu în ultimul rând, vieți. Dar haideți să vedem cum se gândesc un soț și o soție să-și câștige existența, având în vedere că nu prea le place munca. Ce este o femeie în stare să facă orbită din dragoste pentru soțul ei, dar mai ales până unde este ea în stare să meargă cu lăcomia? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Doamnelor, domnilor, bună seara și bun găsit la un nou sezon al emisiunii Ochii din umbră. Căsnicia, căci despre ea vorbim, are nevoie de dragoste, dar și de foarte multă încredere pentru a funcționa așa cum trebuie. Dar ce se întâmplă oare atunci când un soț care credea orbește în soția lui într-o bună zi, brusc se trezește la realitate? Și cum reacționează el atunci când află că cea alături de care și-a împărțit patul nu este pentru el altceva decât o străină? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Când ajung într-o funcție, unii oameni de cele mai multe ori uită de unde au plecat și cine le-a stat alături. Dar oare cum reacționează o femeie atunci când își dă seama că cel lângă care a stat o viață întreagă este pentru ea, practic, un necunoscut? Și ce face ea când realizează că toată viața pe care a trăit-o lângă soțul ei a fost, practic, o minciună? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Spune că cine își cinstește părinții nu va pieri niciodată. Dar oare ce se întâmplă cu copiii care uită de cei care le-au dat viața? Și cum se descurcă doi seniori, împovărați de trecerea anilor și îngropați sub nămeți de zăpadă? De ce dintr-o familie frumoasă și unită, atât fiul cât și fiica lor nu le mai deschid ușa? Și cu ce se ocupă cei doi copii de-au ajuns să-și renege trecutul? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Vorba veche ne spune că sângele apă nu se face, dar dragostea dintre frați este cel mai puternic lucru. Dar ce se întâmplă oare atunci când unul dintre ei cade pradă sentimentelor și întrebează așteptările celuilalt? Și cum reacționează un frate atunci când își dă seama că cei mai apropiați oameni din viața lui i-au călcat sufletul în picioare și l-au dezamăgit? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Mama este cea care ne dă viață și rămâne întotdeauna să vegheze asupra noastră. Dar ce se întâmplă oare atunci când un bărbat este mult prea îndrăgostit de soția lui și nu realizează ce soartă are mama sa? Și mai ales cum își tratează o noră soacra atunci când știe că nimeni nu o vede? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Doamnelor, domnilor, vă avertizăm că urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Doamnelor, domnilor, ne cerem scuze că ați fost martorii unor asemenea situații șocante. Nu vrem să afectăm sau să lezăm integritatea nimănui. Însă, la rugămintea expres a doamnei Angelica, am hotărât să facem povestea ei publică. Doamna și-a manifestat acordul ca experiențele ei dramatice să fie folosite pentru a-i ajuta pe alții vârstnici ca și ea, care după o viață întreagă de muncă și sacrificii nu se pot bucura de respectul familiei. Aveți grijă de părinții voștri și cinstiții, respectați, stimați, asta până când nu va fi prea târziu. Viața ne împinge uneori în capcana propriilor decizii. Cu cât ascundem mai mult timp un secret, cu atât ne va fi mai dificil ca la un moment dat să spunem adevărul. Dar haideți să vedem ce se ascunde în spatele unei familii aparent fericite.
ce a tăinuit un soț vreme de 8 ani de zile, dar mai ales care este prețul plătit pentru o minciună absolut devastatoare. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Banul vinde și cumpără aproape orice. Iar în ziua de astăzi, nevoie de nevoie, oamenii ar fi dispuși să facă multe compromisuri pentru a-l avea. Ei bine, aceasta este și povestea noastră din această seară. Dar haideți să vedem ce face un bărbat străin, bogat, un fel mai în vârstă, ce-i drept, cu averea pe care o are. Pe cine vrea el să cumpere și mai ales de ce? Și cum pică o tânără în capcana unui om care în aparență se oferă dispus să-i pună lumea la picioare? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Spune că doctorul este omul care ar trebui să fie alături de durerile și de suferințele semenilor săi. Dar ce se întâmplă oare atunci când acest om profită de cei aflați la nevoie? Și cum reacționează soția lui atunci când află că nu a fost decât o victimă a celui care ar fi trebuit să o ocrotească? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că dragostea este oarbă și că ne împinge de la spate să facem cele mai mari nebunii. Dar haideți să vedem ce face o mamă care este pusă să aleagă între familia ei frumoasă cu 2 copii și bărbatul vieții ei. Și cum reacționează un soț atunci când își dă seama că cea care ar fi trebuit să fie mamă și soție își pune propria familie în pericol, fiind mult prea îndrăgostită de un alt bărbat. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Ciul, pasiune sau boală? Din păcate, jocurile de noroc au devenit o dependență periculoasă pentru unii dintre noi. Dar haideți să vedem ce este în stare să facă un bărbat care și-a văzut la propriu moartea cu ochii. Unde se refugiază el atunci când este departe de familie? Dar mai ales, câți bani poate el să cheltuiască pentru micile plăceri ale vieții? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Viața ne împinge uneori în capcana propriilor decizii. Cu cât ascundem mai mult timp un secret, cu atât ne va fi mai dificil ca la un moment dat să spunem adevărul. Dar haideți să vedem ce se ascunde în spatele unei familii aparent fericite. Ce a tăinuit un soț vreme de 8 ani de zile, dar mai ales care este prețul plătit pentru o minciună absolut devastatoare. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că pentru bani și pentru o viață mai bună, omul este în stare de orice și nimic nu poate fi mai adevărat. Dar haideți să vedem cu cine se asociază un bărbat în afaceri, astfel încât veniturile sale să-i se rotunjească repede și sigur. Cum face el ca banii să intre în conturi fără a fi depistat de autorități? Dar mai ales, de ce își bate el joc de propria-i familie? Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Viața ne împinge uneori în capcana propriilor decizii. Cu cât ascundem mai mult timp un secret, cu atât ne va fi mai dificil ca la un moment dat să spunem adevărul. Dar haideți să vedem ce se ascunde în spatele unei familii aparent fericite. Ce a tăinuit un soț vreme de 8 ani de zile, dar mai ales care este prețul plătit pentru o minciună absolut devastatoare. Răspunsurile doar aici, doar în această seară. Se spune că într-o viață un om ar trebui să facă minim 3 lucruri. Să planteze un pom, să construiască o casă și să lase în urmă cel puțin un copil. Ei bine, haideți să vedem cum stau lucrurile în cazul familiei Petrescu. Până unde este o femeie dispusă să meargă pentru a fi frumoasă? Ce face o soție în loc să-i ofere bărbatului de lângă ea un moștenitor? Dar mai ales, cum poate ea să păcălească pe toți cei din jur pentru a putea avea o viață de vis? Răspunsurile doar aici, doar în această seară.